Pe cele mai înalte culmi nu este o metaforă, ci un fapt cât se poate de real. De fapt, este modul de viață al Crinei Coco Popescu, o tânără de 16 ani, singura alpinistă din lume care a cucerit cei mai înalți vulcani de pe toate continentele. Ultimul chiar acum câteva zile în Antarctica, după o expediție care a intrat în istorie. Crina Coco Popescu a avut un singur vis, să intre în istorie, și a reușit. Salut! Am ajuns pe vârf la Mount Sidley. Foarte fericiți cu toții! Coco face parte din prima expediție din lume care cucerește vulcanul Sidley din Antarctica. La doar 16 ani, românca a ajuns unde niciun alpinist din lume nu a reușit să ajungă și astfel a completat traseul celor 7 vulcani de pe cele 7 continente ale lumii. Încă de la 14 ani a cucerit cel mai înalt vulcan din Oceania și pe cel din Asia. Un an mai târziu, în 2009, Coco arbora tricolorul pe vârful Elbrus, cel mai înalt vulcan al Europei, și pe vârful Kilimanjaro din Africa. Cei 2 vulcani ai Americii au fost floare la ureche pentru alpinista noastră. Pe 24 ianuarie, Crina Coco Popescu a ajuns pe acoperișul Antarcticii. Mulțumesc că ați fost alături de mine și sper să trăim cu toții în continuare la altitudine. Alpinista de 16 ani a doborât 7 recorduri mondiale de vârstă. Este cel mai tânăr român care a pus tricolorul pe aproape toate culmile lumii. Eu cu mine steagul României pentru că România este țara în care m-am născut, în care am crescut și pe care o reprezint peste tot în lume. A cucerit vulcanii și este foarte aproape de un nou record, traseul celor mai înalți 7 munți de pe fiecare continent. Tot în Antarctica a atins și cel mai înalt pisc de la Polul Sud. Vă salut de pe Mount Vinson. Mi-e foarte dor de voi. Acum mai are nevoie să escaladeze un singur munte, pe cel mai mare, Everestul. Dacă va reuși, va fi cea mai mică alpinistă care a cucerit cele mai mari vârfuri. Revenim cu știrile despre vreme după o scurtă pauză. Rămâneți alături de noi.